Sănătoși, frumoși. Colegii noștri, când ne-au văzut cu adesea, să parcă sunteți la nuntă. Noi parcă ne ducem la nuntă. La cineva. Noi vrem... Da. Noi vrem... Vreau să vă felicităm pe această zi frumoasă care este astăzi ziua familiei. Noi toți ne regăsim probabil cel mai mult în familie, chiar dacă câteodată petrecem mai puțin timp împreună, chiar dacă suntem departe unii de alții, chiar dacă nu întotdeauna ne merge așa cum am vrea să ne meargă. Este singurul lucru în care cu adevărat ne regăsim. Și vreau să vă doresc foarte mult dumneavoastră, tuturor celor care sunt familiile în Republica Moldova, în Chișinău, multă, multă sănătate, bucurii de la cei dragi, de la cei mici, de la cei mari, de la cei plecați, de la cei de acasă, de la cei peste geam sau în alt cartier. Și să vă urăm multă, multă sănătate. Sunteți un exemplu. Noi astăzi să mergem la mai multe familii și din cauza pandemiei am zis că aici vom chema pe unii care au stat foarte mult timp împreună și pot fi un exemplu extraordinar. Familia Ungureanu și am avut și o familie mai tânără care la fel sunt un exemplu bun de urmat. Vrem să vă dorim tuturor bunăstare, vrem să vă dorim împăcare, vrem să vă dorim bucurii multe de la cei dragi, să fie sănătoși ei. Și felicitări cu această zi frumoasă! Vă mulțumim din suflet, spun la lucru și dumneavoastră că vineți România de orașă, de că sunteți. Și avem bucurie. Care secretul căsniciei dumneavoastră? Întrebam care este secretul căsniciei dumneavoastră, lungimii. Secretul care? Secretul în numele Domnului. Să ne ridici în sus. Să ne ridici sănătate. Și secretul. Dar cum ați reușit atâta grijă să fiți împreună? Eu vă spun. În numele Domnului are grijă și ne ridică în sus. Domnul Iisus Hristos, Cuvintele Lui, ne-a dat în ridică. Avem un suflet. Cât am trăit în altă cuvânt. Așa că mulțumim Domnului, nostru Iisus Hristos, de toți și ne dărâmește. Și noi vă mulțumim mult și vă dorim multă sănătate și să fiți în continuare exemplu pentru copiii dumneavoastră, pentru cei care sunt alături, pentru cei care vă știu, pentru cei care nu vă cunosc, dar într-un fel sau altul pot să vă admire în acest sens. Sănătate multă! Mulțumim.